Salut, dragii mei! Astăzi am pregătit pentru voi ceva deosebit. O rețetă de tortă care se face cu doar câteva ingrediente, însă foarte, foarte gustoasă. Sunteți gata? Să începem! Mai întâi de toate, încălzim cuptorul până la 180 de grade și începem să preparăm blatul. Aici am făina și praful de copt. Mai departe, adăugăm zahărul, cacao și amestecăm bine. După, adăugăm chefirul. Atât, aluatul nostru este gata, deja se face foarte rapid și foarte ușor. Acum am uns tigaia cu puțin unt și am pus hârtie și punem aluatul nostru în tigaie. La cuptor pe 30-40 minute. Preparăm crema. În 300 de grame de smântână adăugăm 100 de grame de pudră și amestecăm bine. 30 de minute au trecut, verificăm dacă este gata. Tăiem blatul în două. Ungem cu crema. Puteți să lăsați doar așa, cu cremă, dar puteți să adăugați și fructe de care aveți. Eu o să-i adaug banană, căpșună și zmeură. Punem a doua parte deasupra. Și iarăși ungem cu crema care a rămas. Acum puteți să decorați cu fructe de care doriți sau cu ciocolată. Ia că așa o tortă frumoasă la noi s-a primit. Acum îl probăm! Puteți să-l lăsați pe vreo 2 ore la frigider. Foarte, foarte bun! Neapărat îndulciți-vă cu această tortă gustoasă, dar eu vă doresc mult succes! Vă pup, pe curând!